În memoria lui Pațaichin, primarul Clujului, Boc, a ieșit pe apă într-o canoe. Am pierdut un campion, dar am câștigat un zeu, spune Boc. Și șeful handbalului, Dedu, a plâns pentru Pațaichin. Cu ochii în lacrimi, Dedu a ținut un moment de reculegere la conferința de presă pentru Pațaichin. Am avut șansa să-l cunosc pe omul ăsta. Un om bun. La Cluj, primarul Boc a pus mâna pentru prima oară pe o pagaie în memoria marelui campion Pațaichin. Canoia a pierdut ieri un mare campion, dar a câștigat un zeu. Înainte să urce în barcă, Boc a luat lecții de canoe de la un profesor. Cât mai jos? Asta este. Are ceva cu coasta, asemănător. Tot în memoria lui Pațaichin a urcat în canoe și Bologa, sportivul care nu vede, dar a luat bronzul la Olimpiada Paralimpicilor. Nu pot să-mi exprim prin cuvinte ce a însemnat Ivan Pațaichin pentru sportul românesc și pentru sportul mondial.